semafor mă enervează, paralel, semafoarele astea mă enervează, știu ce Ce pasă. Tu copii, care face de limbă. Uite, doi copii. Mai cu fundal. E direct cu fundal. Se putea că sunt copaci ăștia, că nu se poate vedea asta de pe clădire. Mă frige ce fac. Nu cred că se poate vedea. Așa, ce fac?